Bună! Astăzi vom învăța cum să facem un eyeliner foarte simplu și ușor, să puteți înțelege și voi că nu este chiar ceva foarte complicat. Să începem! Voi folosi o cariocă de la NYX în nuanța negru și începem cu partea de jos, dinspre codița ochiului. O să tragem o linie paralelă începând de la ploapa inferioară. Deci vedeți, când se termină codița, mergem în sus, în prelungirea ochiului. Și acum depinde fiecare cât dorește de lungă. Acesta este pasul 1. Mai pronunțăm un pic. Așa. Este pasul 1. Mergem la celălalt ochi, exact din colțul ochiului. Venim cu o linie în sus. Ne uităm să fie simetrice. Mai departe, pasul 2. Vedeți, în începutul ochiului, aici, la capătul pupilei, o să ne punem un punct imaginar. Aici și aici la fel. Acesta este un punct de ghidaj. Și noi vom veni cu o linie din capătul primei linii să unim acest punct, deci până aici. Încercați să țineți pielea întinsă și veniți ușor până la punctul respectiv. Vedeți? Să creăm un triunghi. Puteți închide un pic ochii dacă vă e mai ușor. Vedeți, se formează un triunghi. Acum umplem triunghiul format. Deci cu linia ne-am dus până aici, centrul pupilei. Și acum umplem în interior. Dacă dorim, putem prelungi foarte fin printre linia genelor eyelinerul până în colțul ochiului. Sunt persoane cărora le plac doar până aici eyelinerul. Să facem celălalt. Din finalul primei linii venim cu o linie paralelă exact unde v-am spus, aici până când începe pupila. Acolo să știți că este finalul liniei. Deci de aici până aici venim cu o linie. Așa, am umplut triunghiul. Ca să-l faceți mult mai finuț în terminație, veniți aici și cu unghiuța puteți prelungi așa. Vedeți? Apoi veniți și în față, printre linia genelor, și cam așa arată eyelinerul nostru. Sper că v-a plăcut și aștept și de la voi poze cu realizarea lui. Pa, pa!